Unii cercetători științifici din Moldova muncesc mai nou fără salarii și se hrănesc doar cu entuziasm. De la începutul acestui an, potrivit Sindicatului Știința, mii de angajați ai institutelor de cercetare din Moldova nu și-au primit lefurile, iar situația dată s-a creat în urma procesului reformării institutelor. Chiar dacă ministrul Educației, Culturii și Cercetării afirma că situația este sub control, oamenii de știință așa și nu și-au văzut banii. Nemulțumiți, cercetătorii au ieșit în stradă la protest în fața guvernului, fără a fi însă ascultați de autorități care așa și n-au mai ieșit la manifestanți. Astăzi, premierul Ion Chicu a reacționat pe Facebook, unde a scris că guvernul nu irosește banii statului pentru pseudo-cercetători înrolați în proiecte politice. Potrivit șefului Cabinetului de Miniștri, statul a majorat în acest an investițiile pentru știință și cercetare până la 545 de milioane de lei, cu 80 de milioane mai mult decât anul trecut, dar pentru politica în Academie de Științe nu are bani. Bună seara și bun găsit la Tema Zilei. Discutăm subiectul împreună cu invitații emisiunii după următorul reportaj. Potrivit unei postări ale premierului Ion Chicu, autoritățile sunt gata să plătească pentru cercetări în matematică, fizică, chimie, biologie, medicină și multe alte domenii, însă nu irosește banii statului pentru pseudo-cercetători înrolați în proiecte politice. Directorul adjunct al Institutului de Istorie din Moldova, Nicolae Enciu, a calificat aceste declarații drept o insultă. Ce a menționat domnul prim-ministru Ion Chicu este incalificabil. Este pur și simplu o insultă la adresa întregii breșe a istoricilor. Premierul a precizat că recent guvernul a decis să acorde finanțare instituțională și istoricilor care, potrivit lui, suferă acum din cauza concursului desfășurat în perioada guvernului precedent. Fostul ministru al Educației, Culturii și Cercetării, Liliana Nicolaescu Onofrei, ne-a declarat că responsabilă de acest concurs este Agenția Națională pentru Cercetare și Dezvoltare. Atunci când guvernul în funcțiune ieșuiază în cele, acuză guvernele precedente. Este exact situația domnului Ion Chicu. Istoricii au depus 3 proiecte pentru finanțare, dar li s-a acceptat doar unul în sumă de 2,6 milioane de lei. Aceștia intenționau să editeze 5 volume despre parcursul țării noastre din anul 1941 până în prezent, care urmau să fie prezentate cu ocazia împlinirii a 30 de ani de independență. Asta ar fi deranjat comisia care a acceptat doar finanțarea unui proiect, spune directorul adjunct al Institutului de Istorie din Moldova, Nicolae Enciu. Ar fi fost, aș spune eu, oglinda istoriografiei din Republica Moldova, volume cu care ne-am fi putut prezenta în orice instanță, la orice conferință științifică internațională cu aceste rezultate. Concurs viciat în formă și în fond. Conducerea Agenției Naționale de Cercetare și Dezvoltare susține că acuzațiile sunt nefondate. Nu avem nicio legătură cu politica, deci noi suntem autoritate publică centrală. Interesul nostru nu este să finanțăm un volum concret. Deci noi avem propuneri de proiecte care sunt evaluate de experți în domeniu și care se expun asupra impactului, asupra relevanței științifice. Reforma în domeniul cercetării a fost inițiată de guvernul Filip în anul 2017. Ministrul de atunci al Educației, Culturii și Cercetării, Monica Babuc, susține că problema cercetătorilor nu are legătură cu schimbarea metodologiei de salarizare promovată acum 3 ani. Reforma a fost făcută la recomandarea insistentă și după expertiza partenerilor noștri de dezvoltare din Uniunea Europeană. Gândiți-vă cât timp a trecut deja după ce a plecat guvernul Filip de la putere. Istoricii spun că vor continua protestele. Istoricii mai spun că premierul trebuie să-și ceară scuze pentru astfel de declarații făcute de premierul Ion Chicu, pe care le califică drept o insultă. Discutăm subiectul împreună cu invitații emisiunii, domnul Anatol Petrenco, doctor habilitat în istorie. Bună seara, bine ați venit! Și cu cercetătorul, domnul Ion Negrei. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Pentru început, haideți să ne lămurim, domnule Petrenco, ce este cu această reformă în domeniul institutelor de cercetare pe care autoritățile o tot invocă drept argument la reținerile salariale. Este vorba de o reformă care nu a fost dusă la bun sfârșit. Adică, sigur că Academia de Știință, așa cum am moștenit-o din perioada sovietică,
o academie care semăna mai mult a un minister, ea trebuia, sigur că reformată fără doar și poate. Dar cu regret lucrurile nu au evoluat în direcția cea bună. Adică academia a fost... Deci, institutele de cercetare care asigurau lucrul academiei au fost scoase și au fost transferate la Ministerul Educației, Culturii și Științei. Iar când vorbim astăzi de Academie de Știință, asta înseamnă doar academicienii, dar fără bază de cercetare și așa mai departe. Deci, sigur că s-a făcut foarte rău. Sunt de acord că Academia trebuie reformată, dar nu în sensul în care cercetarea a devenit supusă politic, pentru că miniștrii sunt angajați politici. Ei vin în rezultatul alegerilor și a numirilor și așa mai departe. Și în acest sens, exact am nimerit sub acest topor al politicului. Bun, dar Ion Chicu, premierul Republicii Moldova, acuză cercetătorii de altceva, că nu este gata, autoritățile nu sunt gata să dea bani pentru politica de la Academia de Științe a Moldovei. La ce s-a referit, domnule Negri? E foarte regretabilă poziția pe care a exprimat-o prim-ministru în privința istoricilor și este descalificant când un șef de guvern privește lucrurile în felul următor. Noi am rămas insultați, nu că deranjați, dar insultați de calificativul acesta pe care îl dă cercetării istorice prim-ministrul al Republicii Moldova. Se vede că nu este la curent sau nu vrea să înțeleagă care este rostul științelor umanitare, științei istorice. Deoarece noi, care avem o pregătire academică, asigurăm societatea cu un produs. Asigurăm cu cercetarea științifică în diferite domenii socio-umane, cum este istorie, limbă, literatură, filozofie, sociologie și toate celelalte. Niște domenii care sunt necesare și guvernării. Cu atât mai mult nu înțelege un prim-ministru că este o experiență, o expertiză de care trebuie să beneficieze și executivul. Dar la ce s-a referit premierul atunci când a spus că la SNS se face politică? Nu știu. Dumnealui poate să explice lucrurile acestea. Eu vreau să spun acel lucru, că noi facem știință, o știință de calitate, o știință care a plasat și Republica Moldova în circuitul valorilor în Europa și în țările vecine. Noi am reabilitat știința istorică, aducând-o de la un nivel de acela politic, ideologic, am adus-o la nivel de știință. Și lucrul acesta l-am făcut prin cercetările pe care le avem, prin manualele, prin culegerile de studii, prin toate acestea. Noi am pus societății la dispoziție un produs pentru îmbunătățirea calității societății. Și când tot timpul ne se spune că societatea este scindată, aceasta este atunci când scindarea aceasta este dorită de către politic. Noi cu cercetarea venim să consolidăm, să explicăm, să cultivăm și să aducem lumină în societate. Aceasta este cercetarea sociologică, societatea umanistică. Noi ne-am înțeles cu ministrul Educației, Culturii și Cercetării, Corneliu Popovici, să vorbim în legătură directă prin telefon, însă acesta a închis la auzul producătorului Canal 2. Asta este. Domnule Petrenco, vreau să vă întreb despre declarațiile lui Ion Chicu și pe dumneavoastră. La ce s-a referit acesta? Sigur că el trebuie întrebat la ce se referă. Am vrut să-l întrebăm pe ministru, dar uitați-vă că a închis. El spune pseudo-savanți, dar să-i numească. Și în ce proiecte politice sunt angajați acești pseudo-savanți? Eu am rămas cu impresia că a avut nota 2 la istorie cândva și are pică pe istorici. În orice caz, nu este vorba doar de istorie. Este vorba și de drept, institutul de drept, patrimoniul nostru, sociologie, filosofie. Filosofie, asta înseamnă substanța cenușie a unei societăți. Și să neglijezi filosofie, cercetări filosofice, istorice, asta este memoria noastră. Asta se lovește în memoria noastră și așa mai departe. Deci este sigur că e incalificabilă această poziție și această dorință de a scinda. Adică bani pentru știință exacte există, dar bani pentru cercetări sociologice
socio-umanistice nu există. Precum spunea și domnia sa, pentru chimie, biologie, medicină, fizică și așa mai departe, însă nu și sigur pentru că ar fi bine alte categorii. să facem un apel și către colegii noștri de la alte instituții, astea de la specialități exacte, că de fapt toți suntem mințiți. Că nici acolo nu s-au dat sumele necesare de bani și acolo s-au redus cu o treime. Deci asta este politica care o promovează cu regret domnul Chicu, să scindeze societatea academică, să ne dezbine și mai tare sub niște pretexte absolut false. Nu avem posibilitatea să întrebăm și reprezentanții guvernului. Dreptul la replică, precum este și normal, însă asta este decizia dumnealor. Istoricii au depus 3 proiecte, domnule Negrei, de cercetare pentru finanțare, însă banii au fost alocați doar pentru unul. De ce celelalte 2 au fost ignorate? Ce se întâmplă cu ele? Istoricii de la Institutul de Istorie au prezentat un proiect integru, ceea ce prevede elaborarea a 5 volume de istorie a Republicii Moldova din cele mai vechi timpuri până în ziua de astăzi. Dar această perioadă este secționată pe 3 proiecte mai mici. Proiectul medieval și modern, proiectul de epocă modernă și proiectul de filozofie. Astea sunt 3 proiecte care. Din acestea, în rezultatul evaluării de către Agenția Națională pentru Cercetare și Dezvoltare, a fost aprobat doar un singur proiect. Proiectul care prevede cercetarea din perioada medievală și modernă. Și a fost rebutat, spun lucrul acesta că a fost rebutat, un proiect bun de valoare care prevede epoca modernă, epoca contemporană. Dar epoca contemporană atinge interesele politice ale guvernării. Asta este motivul. De aici este perioada sovietică cu diferite probleme care au diferite viziuni. Există viziunea noastră științifică asupra lucrurilor. Și dacă ați putea desfășura, la ce se referă aceste interese? Există perioada aceasta, viziunea științifică. Noi examinăm toate procesul istoric în plan regional, în plan național românesc și în plan european. Guvernarea are un alt proiect politic care, la momentul de față, prevede integrarea în spațiul estic. Și integrarea în spațiul estic contravine recomandărilor, rezultatelor pe care le obținem noi în cercetare. Și de aici am intrat pe contrasens cu factorul politic. Există un alt proiect care ar duce o altă cercetare spre factorul euroasiatic, precum l-ați spus? Proiecte de genul acesta, ele nu sunt științifice și nu știu dacă poate cineva să ofere. Sunt proiecte politice și un asemenea proiect politic îl are guvernarea. Nu știu care colectiv s-ar încumeta ca să pună pe masă un proiect de genul acesta politic. Noi am pus întotdeauna factorul științific, cercetarea bazată pe documente, pe tot date concrete. Iată aici, guvernarea tot spune că are orientarea europeană. Prin rebutarea unui proiect de genul acesta este desprinderea de valorile europene. Noi întotdeauna vedem lucrurile acestea în context european, în contextul civilizației europene. Și venim cu viziune științifică care corelează și cu cercetarea din România, cu cercetarea din Polonia, din Germania, din toată Europa. Proiectul pe care politic are o altă dimensiune mult mai îngustă. Domnule Petrenco, de ce anume cercetătorii din domeniul istoriei, filosofiei și dreptului sunt vizați în acest scandal? Știți ce vreau să completez ce spune colegul Ion Negrei? Noi, istoricii, lucrăm cu documente. Noi, atunci când explicăm un fenomen, lămurim, noi ținem cont de contextul care a existat, ținem cont de mulți alți factori și nimeni nu este în drept să ne dicteze nouă cum să scriem și ce să scriem și ce teză politică și așa mai departe. Cu regret, ceea ce ne se impune nouă, de fapt, sunt niște proiecte, nu doar politice, dar sunt proiecte propagandistice. Noi am mai trecut prin astfel de istoriografii. Vi s-a propus ceva în locul celor scrise de dumneavoastră? Pseudo-istorici. Chiar că sunt pseudo-istorici care sunt gata să ne aducă aceleași teze sovietice cu eliberările necontenite și așa mai departe. Deci, de ce anume
noi istorici, mai ales istorici contemporaniști, am fost afectați, pentru că se pare actuala guvernare, actualii guvernări nu-i convin anumite adevăruri. Atunci când spunem că este limbă română, pe când ei spun că e limbă moldovă, noi spunem istoria românilor, că moldovenii fac parte din neamul românesc și noi limba și literatura și psihologia noastră și tradițiile facem parte dintr-un corp comun. Am fi vrut să auzim și părerea Ministrului Educației, însă din păcate nu a dorit să discute cu noi. Guvernarea niciodată nu vrea asta să demonstrează discute slăbiciunea lor și nedorința de a participa cu noi la discuții aici. Domnule Petrenco, haideți să ne întoarcem la durerea pe care o au cercetătorii din Moldova. Vreau să vă întreb, care este salariul unui om de știință în țara noastră? Dumnealui știi mai bine. El e din cercetare, este de la Facultatea de Istorie. Și Domnule Negrei. Vă zic, zilele astea am negociat angajările, cei care au câștigat proiectul și majoritatea dintre colegi au fost angajați pe 0,25, 0,5 din salariu. Vă zic o dată, 0,5 din salariu înseamnă 3200. 3200 pe care... Bun, dar dumneavoastră nu aveți nici contract semnat de la începutul anului. Nimeni nu are cost. Se negociază. Deocamdată nu. Deocamdată nu au nimeni contracte. 3000 dar un începător începe de la 3000. 3.000 salariu unui începător. Ce poate Sunt face... diferite gradații, diferite titluri științifice. Ce poate face cu 3.000 de lei un cercetător, domnule Petrenco? Dar și aici ce spunea și prim-ministru, spunea că s-a săturat să dea atâtea milioane care n-au dat niciun efect. Nu au fost date în. Noi ce cercetăm, asta este încă un lucru care vrem să-l spunem, căutăm întotdeauna sponsori pentru publicarea lucrărilor. Facem cercetarea pe banii alocați din buget, pe banii de stat prin salarii, dar la publicarea lucrărilor întotdeauna căutăm sponsori de editarea lor. Aceasta este tot un indice că statul nu este cointeresat în produsul științific elaborat de noi. Și aici este tot o revoltă. Care este rostul cheltuielii banului public dacă se face cercetarea, dar nu se aduce până la definitivarea și punerea ei în circuit public? La ce etapă este știința din Republica Moldova, domnule Petrenco, luând în considerație ultimele evenimente? Da, din punctul meu de vedere, noi avem anumite realizări în domeniul istoriografiei. De exemplu, am fost directorul unui program de stat din 2014 până în 2018 cu privire la recuperarea memoriei victimelor regimului totalitar comunist. Deci am discutat cu cei care au supraviețuit deportărilor. Am publicat 9 volume de documente bazate pe memoriile, pe cele ce au spus ei, plus documente de arhivă, plus documente care le-am găsit în arhivă. Documente de familie și cele de arhivă. Deci dar în situația în care s-au pomenit cercetătorii, întreaga știință din Moldova, la ce etapă se află în acest moment? Critică, 30 de secunde, vă rog. În situația în care am creat niște colective, niște cercetători, asta nu se dă ușor. Asta trebuie timp ca să se pregătești un cercetător și acum în situația în care suntem lipsiți de bani, sigur că este o catastrofă pentru Eu am să vă dau două dimensiuni la cercetare. Cum? Avem succese pe toate domeniile. Noi corelăm cu cercetarea europeană, corelăm în mare. Dar, ceea ce ați întrebat, mijloacele pe care este făcută această cercetare sunt sub orice nivel. Dacă în statele europene, din produsul intern brut, se acordă până la 2-4%, alocările pentru știință în Republica Moldova sunt la cel mai jos, cel mai scăzut nivel din Europa. Vă rog să-mi răspundeți în 10 secunde. Ce vor face oamenii de știință dacă situația nu se va schimba în perioada imediat următoare? Noi protestăm în continuare și un prim protest este anunțat pentru ziua de marți. Vom fi cu ochii și pe acest protest, și pe reacția ulterioară a autorităților, care sperăm să fie și inclusiv la această emisiune. Domnule Negrei, domnule Petrenco, vă mulțumesc tare mult pentru participarea la emisiune. Doamnelor, domnilor, a fost tema zilei. O seară frumoasă să aveți. Pe curând!